Ce este mai important într-o mașină? Motorul, consumul sau poate sistemul de transmisie. Cu siguranță toate acestea fac parte dintr-un mecanism întreg. Iar astăzi vă prezentăm un mecanism japonez cu multă ambiție și putere. Mitsubishi Outlander XL. Mitsubishi Outlander, 2.4 benzină, 170 de cai. O mașină perfectă pentru drum lung și mai puțin perfectă pentru oraș. Haideți să vă arăt ce puteți vedea la un asemenea model. Vorbim de anul 2008. Începutul producerii Mitsubishi Outlander 2. Cutii de 6 trepte, salonul simplu, avem salonul de piele, schimbarea poziției este electronică, cât în spate, atât și în față. Avem și mai în sus și mai în jos, deci pentru confortul dumneavoastră. În spate loc îndeajuns, băieții voi ați puteți să faceți tot ce vă place. Eu personal stau foarte lejer, stau foarte bine, confortabil. Iată, se reglează atât și... Cum se numește așa? Cutiere. Cutiere. Atât aici avem minerul special care ne permite să lărgim portbagajul. Este o chestie foarte și foarte faină la Mitsubishi. Ei prin acest moment au făcut, o simplificat viața la oameni. Ușor strâng, ușor să dau înapoi. Mai zi o dată fraza. O pulă, e ușor, nu-ți dau înapoi. În momentul de le strâns înapoi, avem primul ineluș, de care am tras mai cu forță până jos. Apoi avem următorul ineluș. Am tras și de ăsta. Am poziționat scaunele. Poziționarea lor poate fi modificată. Avem o poziție mai pe spate și o poziție mai pe față. Portbagajele la Mitsubishi întotdeauna au fost mari. Iar aici avem un portbagaj foarte larg. Și cireșica de pe tort este modificarea acesteia, în care puteți să încărcați ceva aici cu mult mai simplu. Nu e ca și cum ai luat două genți, le-ai ridicat deasupra la chestia asta. Iar acum ai un spațiu întreg în care ai pus, ai împins, ai încărcat. În acest model avem o instalație de gaz. Aparent fără dâns ar fi cu mult mai mult spațiu. Tot aici în portbagaj observați un subwoofer. A fost la producerea acestui Mitsubishi unul din cele mai bune subwoofere pe acei ani. Iar aici se pot așeza lejer, două persoane, chiar poate și trei, 100-150 de kilograme lejer. Ține platforma asta. ...170 de cai, reamintesc, 2.4, benzină. Aceste motoare sunt foarte trainice, cu dâns problemele nu sunt, nu apar, n-aveți de ce să vă îngrijorați, ele merg foarte bine. Aici avem panoul de siguranță. În general, sub capotă avem de ajuns spațiu pentru lucru. De obicei, în asemenea mașini cu asemenea motoare, spațiul de lucru sub capotă nu este deloc. Adică ca să schimbi o piesă anumită, trebuie să ai mânuță de fetiță, să spunem așa.
Și avem ceva legat, stăpânul legat, a zis că și așa, cu un fel mai național, știi? Și mai frumos. Iar în rest, aici, dacă aveți un asemenea automobil, nu aveți ce căuta. Iar dacă vorbim de interiorul acestui automobil, avem comenzile pe volan, cruise control, volum, puteți vă conectați telefonul la Bluetooth să vorbiți, răspundeți la apeluri. Avem și pedalele la schimbătorul de viteză. Nu înțeleg de ce Mitsubishi a făcut chestia asta, pentru că sport, da, gen simți tu că ești racer în inimă și în suflet. Materialele cam proastă calitate. Aici avem în spate depozitare actelor. Adică stăpânul depozitează aici careva acte. Iar și ține aici avem un schimbător la diferențial, care poate să ne facă să avem diferențialul blocat, 4 roți și 2 roți, care se schimbă. Îl puteți schimba oricând. Acum este un aer condiționat simplu și iarăși aici schimbătorul ăsta se aude așa, dor urechile tocmai. Totodată pe jos putem să pornim încălzirea în scaune. Cotiera se reglează, e reglabilă, asta e foarte bine. Are 2 poziții și 2 locuri de depozitare. Totodată în interiorul acestuia avem și o intrare de power outlet, cumva să încarci telefonul sau să prinzi o țigară. Schimbătorul de viteză. Iar și ține aici și pasagerul are oglindă, nu ca la alte mașini. Avem și un suport pentru pahar sau sticlă, foarte comod printre altele, foarte comod. În general, dacă observați aici, avem 1, 2, 3, 4 locuri în care poți să ții apa sau băutură. Avem și un buton aici în care putem să modificăm de pe benzină pe gaz, datorită faptului că mașina are o instalație de gaz pusă după procurarea acesteia, deoarece nu vine din fabrică așa. Poziționarea în scaun superbă, în oglinzi se vede foarte bine, oglinzi în general sunt foarte mari la acest. Totodată avem panorama de sus, e mică, dar este reglabilă. Iar dacă să vorbim cum se comportă mașina asta pe drum, o suspensie destul de moale, la drum lung, un confort superb, de o plăcere să mergi. Ai băgat-o în cruiz și n-ai nicio problemă. Aici apare unica problemă, asta e consumul. Dacă vorbim de oraș, în carte este specificat, ar fi un 11-13 litri. Iar dacă să o luăm în realitate, sunt toate 15. Într-adevăr, consumul este destul de mare. Unica chestie care, într-adevăr, ne bucură este faptul că la traseul lung ai putea să scoți un consum de 8,5, chiar și de 9 litri. Ceea ce nu e mult, chiar și pe benzină. Datorită la acest consum și cumva s-a pus instalația de gaz, care, cum înțelegeți, e destul de econom, mai bine deja pe gaz decât pe benzină. Suspensia moale, la manevrabilitate, destul de manevrabilă, se conduce ușor, nu simți greutăți, ai senzația că poți să adormi într-un moment. Iar dacă vorbim de prețuri la acest automobil, la noi, la momentul actual, în 2023, piața ne arată costurile la asemenea automobil între 6.500 de euro până în 12.000 de euro. Iar dacă să vorbim de un preț adecvat, pentru motoarele 2.4 benzină, cutia, apropo, este variator, nu este un automat curat, ar fi un preț accesibil aproximativ la 8.000 de euro. Concurenții acestui automobil
Să știi că concurenții principali ar fi Citroen C-Cross și Peugeot 4007. Ele sunt practic identice cât din punct de vedere de platformă, pentru că au fost construite pe aceeași platformă, atât și din punct de vedere de utilități, că își comport bagajul, e identic, sunt anumite modificări și ține de design, cum ar fi luminile de spate, luminile de față, etc. Iar dacă din punct de vedere de costuri, aici Mitsubishi ne oferă un pic mai ieftin la deservire ca preț, iar Citroen și Peugeot sunt un pic mai scumpi. Motoarele sunt aceleași, de 2.4, iar dacă vorbim de suspensii, sau mai exact de un camping, o ieșire undeva în pădure, la aer curat, la mare, în munte, putem observa că chiar dacă este un crossover, este destul de înalt. Momentan, mașina e poziționată în așa fel încât avem o gaură de desubt. După cum observați, nimic nu se atinge și nici n-ar avea de ce. Iar dacă ne uităm în față, spațiul unde a ajuns. Iar în concluzie, un asemenea automobil îl puteți găsi pe piața Moldovei de la 8-10.000 $. Este un preț adecvat, în dependență de kilometrajul care îl are pe bord și în dependență de starea caroseriei. Cu voi a fost Mall Drive, vă dorim toate cele bune! Ce este mai important la o mașină? Curtă, stai. Da, тоже верно. Что это la mine, da? Mitsubishi Outlander 2.4 benzină, 170 de cai. Nu fă pauză. Dar tot, blea, te bagi De atâta de că- kilometraj și starea caroseriei. A, ce, blea?